Munții Carpații și forța ascunsă. Baba Vanga ar fi spus: Carpații ascund o forță străveche care va fi descoperită când omenirea va fi pregătită. Carpații nu sunt doar niște munți. În mitologia dacică, aici era locul unde Zamolxis, zeul suprem al dacilor, primea jertfe și transmitea învățături. Sarmizegetusa, capitala dacilor, a fost construită în inima acestor munți, un loc care combină astronomia, geometria sacră și spiritualitatea. În anii recenți au apărut numeroase teorii despre tunelurile secrete din Bucegi, locuri unde s-ar ascunde arhive vechi de mii de ani, ba chiar tehnologii necunoscute. Sunt acestea simple legende sau o parte din acea forță ascunsă despre care vorbea Vanga? Unii ezoteriști cred că aici există o energie specială, o baterie a pământului care într-o zi va fi activată. Și atunci, omenirea ar putea fi martoră la o descoperire care schimbă totul.